Ei, salutare toată lumea, bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi suntem alături cu Alex. Salut! Dar să ne vom juca un One House Challenge. Un challenge în care putem să mutăm o singură casă. Ideea lui Alex, bine. Eu mă duc la casa aia din Whipping, ok? Ok. Deci muța mea stă atât de cute, dar nu știu de ce stă. Stătea efectiv aproape lipită de asta, știi? Dar nu stătea pe picioare, știi? Și foarte lăsată în jos. Au! N-am vrut! Lamă. Încerca să pun waypoint pe ea. Nu waypoint, încerca să pun punct, dar n-am. Nu mi-a pus. Avem voie ca să lutăm toate chesturile din casa asta plus armele. Nu? Orice heal-uri. Deci orice care e așa. Și hai ca să mai facem cu o regulă. Heal-uri și materiale putem să le luăm de oriunde altundeva. Ești de acord sau? Da. Ok. Tu deja te bați cu oameni sau? Da, au venit la casa mea niște oameni. Vezi că dacă vin la tine oamenii, niște oameni, ai voie să le iei loot-ul lor, dacă erau la casa ta. Bun. Chiar dacă nu aveau loot din casa ta. Am găsit casa, am găsit un de armă, deci aș putea Ok, bun. îi lupt, să mă lupt cu ăștia. N-am mai jucat Fortnite de mult, deci o să fiu cam showbread. Și parcă eu nu o să fiu. Și poate o să facem și un mic livestream, Hei, și ești, bro. Nu cred că se uite nimeni. Da, dar n-am, mă rog. Bă, dar noi învățăm după amiază, deci noi putem, practic, Da. să... Fine. Asta e problema cu... avem voie să dăm upgrade la arme, să știi. Da, la arme avem voie ca să dăm upgrade, deci... Doar atâta. Știi să luăm materiale, hero-ul... Da. Da, mă rog. Am înțeles. Materiale... Băi, să lupi la mine în casa asta. Da, și la mine erau. Nu prea înțeleg ce acum, în loc de invazia cu extraterestri, acum sunt cu lupi sau ce? Posibil. Invazia cu lupi. Da. În ultimul timp am jucat Roblox. De asta am mai jucat Fortnite. Dar poate o să facem la cândva un episod și cu Roblox, nu așa, Ștefan? Da, poate. Mă mănâncă lupul. Dacă... De fund. Popat lupul. De fund. Ops. Pardon. Mai casa asta n-avea absolut niciun chest. E unul aici sus. Și nu prea pica nimica, cred. Că prea. Da, nu prea am nevoie de nimica. Bă, zici să luăm totuși. Dar n-am cu ce să dau asta. Knock. Knock. E aici. Măi. De ce? Ai văzut omul ăla cu skin-ul acela care l-ai omorât tu acum? Oh, da, ce cu el? Eu i-am dat gift lui Andrei același skin și avea fix același combo ca lui Andrei. Fine, posibil să fie Andrei. Nu era Andrei. Oh. Eu știu numele că eu i-am făcut contul de Epic. Dar el și-a pus parola. Avem voie să ne ducem la Cosmic Chester, by the way. Am uitat să zic. Avem voie? Da. Rick and Morty. Hey, I-am dat knock la unul care te omoră pe tine. Îmi dă finish. Nu pot să fac nimic mai mult. Așa te văd. Vino aici jos, vino jos. Vino aici. Dai! Dai, că se bate. Dai, capoți. Da, o revive. Dai, capoți. Gata. Bun. I-am dat 38, La Rick. Îmi dau heal-uri. Okay. Că avea unul. Ăsta. Scuze că ți-am certit. Da, nu e nicio problemă. Unde e? I-am dat 32 și după aceea nu am nimic. Să facem să tachem. Da, finish.
finish. Pot să mai dea finish? Dăm reboot aici în building. Ok. Îmi dai eu medkit-ul? Da, eu nu... Eu am 100. Uitați cum îți spuneți direct 100. Da, da, da. Nu știu de ce am făcut asta. Hai, că o duc bine, 6 kill-uri, tu ai... 2. Decent. A, da, dacă îți dai reboot, ai voie să iei arme. Ai voie să iei o armă de la un jucător, dacă ești dat reboot. Ok? Da. Adică, gen, dacă cineva îți dă reboot, poți să iei o armă de la un jucător. Nu poți să iei mai multe de la același. Și mai am încă o regulă, Odată la 2 kill-uri ai voie să iei o armă de pe jos. La 2 kill-uri, păi atunci mi-am luat... Eu mi-am luat pump albastru de la un inamic. Ăla care i-ai dat un ochi prima oară. Ok. Așa, tacticalul ăsta o să-l iau și acum trebuie să-mi găsesc eu armele. Aveam AKO. Mergem la Cosmic Chest? Pistolul. Da, ok. Băi, eu mai am încă 2 arme de luat. Cam 6 kill-uri și am luat doar una, deci na. Poate dăm un cum ar fi. Ar fi șmecher. O să dau foc la clădirea aceea pentru că da. Na, oricum n-am mai jucat de mult și de când nu joc de... I just committed arson. Ok, perfect. Se deschide... Nu. Eu ceva pot să-l iei. Ok, ai 2 chiar 2. Știi ceva de la încolo de ce ești mai închis să joc challenge-ul ăsta? Prea greu. Da, ok, atunci nu ne mai jucăm. Da, nu știu, putem... Da, nu știu. Ok, deci... Bine, pentru mine odată la 4 kill-uri am voie să iau armă. Ok. Ar fi o leacă mai... De la vending avem voie să luăm muniție. Da, doar muniția, n-avem. Adică putem cumpăra de la vending-uri dacă sunt random, știi? Ai voie să cumperi oricum de la vending-uri, dar... Poți să le cumperi, dar nu ai ce să faci cu ele, știi? Hai să mergem. Unde mergem? Bonnie Burbs. Da, numai eu văd că mapa nu mai e așa ciudat. Da. La ce te referi cu asta? Adică nu ciudată, nu știu cum să... Care o dat? Nu, eu da. A, da, am uitat. Mă rog, haide. Ia carnea aia, că ne ajută. Am luat-o. Unde ăsta e One House Challenge, dar cu câteva condiții, că suntem prea nubi pentru One House Challenge. Așa, Ștefan? Era ca să câștigăm, era ca să câștigăm la un One Chest Challenge. Da, dacă noi spui că pam gri și are verde dintr-o casă, nu cred că e cel mai bun loot ever. Când ai în Negev de pam epic și pam legendar și de toate, nu cred că e cel mai bun. Dacă dăm mâini, mai dăm un meci. Ok. Bun. Da, meci normal, mă refer. Da, atunci o să închid filmarea și o să o repornesc. Ok. Asta e un challenge întreg și oricum, dacă durează numai... Mă uit rapid cam cât de mult durează filmarea. Momentan. Cât tare? 9 minute. Oh. Ăsta este Victory Royale, no, ok. Ok. Cine e cu mașina? Cu mașina, e acum Ștefan, ajută. acum vin. E mort. Bravo. Încerca să-i dai reboot sau ce încerca să facă? Da, încerca din mașină să-i dea reboot. Deci, cum am zis, glanțe am voie să luăm, da? Da. Și material, că n-ai cum să te formezi atât de mult dintr-o casă. Da.
Ai shotgun, Ștefan? Am shotgun, am tactical verde. Bun, bun, bun. Avem voie ca să deschidem chest-uri totul? Avem voie să facem... Dintr-un chest normal. Ok. Ăla e cel mai norocos și ghinionist chest în același timp. Oh, cine, Doamne, trage în mine? De unde, Doamne, trage tot? Cine, de unde, de ce? Ștefan, la mine, la... Mamă, ce m-a spart! Cum vin copile? I-am dat 38, i-am dat 38. I-am popit să minez. Am lag. Dominiul, este extrem de low. Am 1 HP am. Într-o zi ce înseamnă asta, dacă mă scuic pe cineva acum, deci dacă zona mai ia o secundă, sunt mort. Deci cum am zis și am voie să iau de la adversari, că e imposibil. Altfel. Ia medu. Și dăm aici revive, dăm aici reboot cu ea. Dar n-am cardul. Am nevoie de card, asta. Ok, nu știu ce a fost asta, ok? M-a speriat. No. Ok, mai fac eu așa, da, mai rar, știi că mă sperii, na. La urmă, na. Sperii-te. Na. Da, acum. Mai facem încă un match cu challenge-ul ăsta și gata, după aia stop. Oh, ok. Să vedem. 11 minute fac minim. Opa. O să încep ca să fac și story time-uri pe canal. Ți-am spus ceea ce sunt de la petrecerea aia care am mers ieri, nu? Aia cu nu persoana aia care m-a jugnit pe mine. Aia, alta. Nu. Aia cu... da, atunci că ți-am spus aia cu laser tag-ul. Gen aia cu figura aceea de pe hol. Ce că era o figură neagră complet care făcea Naruto running pe hol. Jur. Iar mă duc cu pink. Eu mă duc Bounty. One House Challenge și o să iau teoretic tower-ul de la Tilted. De cel mai mare. Am pus din aer pe un chest. LOL. Nici măcar nu l-am văzut, am băgat și un punct random și gata, boom, chest check. Roblox check. Skin Roblox. Oh, railgun. Miniuri, yes queen. Avem voie, chiar și dacă nu sunt în casă sau în acea locație, trebuie neapărat, deci neapărat trebuie să, în caz dacă ai nevoie de muniție, poți să deschizi ammo box-ul. Ești de acord cu asta sau? Am un pump. Așa, pump. Nu știu cum la care. Am dat de mici din spate, N-am ce să fac cu mare P90, eu mare P90. N-aveam ce să fac. Vreau și doi pe mine, deci na.
Dă-o încolo de ca să vin la tine. Da, O pe tura mea. Dacă mori, mor și tu. Dacă nu mor eu, nu mor nici tu. Mie încă nu vine să cred că reboot-urile sunt aproape de 10 sezoane. Nu, serios acum. da, știu. În următorul sezon o să aibă un chapter de când a fost adăugate. Nu, în sezonul 9. În sezonul 9 s-a adăugat. Da. Eu mi-amintesc că... Era mai chestia cu Future, știi? Și-a adăugat și reboot-urile atunci, deci s-au gândit bine. Da, deci încă 2 sezoane și o să aibă un chapter întreg. Jucat. Da, super ciudat totuși. N-aveam ce să fac. I-am dat pickaxe, mai am bătut joc de el. Dăm ăsta. Îți iau arma, dar nu o folosesc. Da, nu e nicio problemă. Avem voie să facem trade-ul, sper. Da, avem nevoie ca să facem trade-uri. De ce ai 2 pampuri? Pe unul pentru tine, unul pentru mine, nu? Ah, ok. Aoleu, cel mai mare misil l-am dat. Trebuie să-l dropez, mă, așa să. Lasă-mi Îți las lotul ăla. ok, lasă-mi. Us. Vai, ce bunus. Vai, Pareți. wow. Wow. Na. Acesta a fost tot episodul. Eu am fost Ștefania. Poate episodul viitor o să încercăm să dăm mâini. Da. Eu am fost Ștefania, la fost Alex și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!